Hey Sky! Hey Sky! N-am mai filmat chiar de ceva timp. Când n-am mai filmat? Am filmat pe 22? Da, cred că pe 22 n-am mai filmat. Dacă se întreabă cineva ce am primit de Crăciun, am primit niște mănuși noi, o căciulă, un fular și o grămadă de poze pe Sky. Am un album plin de poze cu mine de acum 8, 9, 10 ani și acum am adăugat o grămadă de alte poze. Da, jumate cu drăgușța asta. Am și un magnet cu ea, 2 tablouri. Oricum, like, share,